După examenele elevilor a venit rândul cadrelor didactice să stea în bancă și să rezolve subiecte. Dascălii au susținut astăzi examenul de titularizare și au avut și ei emoții. Andreea Popa, colega mea, are însă mai multe informații. Bună ziua, Andreea, este bătaie mare pentru posturile vacante. Bună ziua, sunt 5.000 de posturi pe perioadă nedeterminată disponibile și aproape 27.000 de candidați înscriși. Deci, da, concurența este foarte mare, dar depinde și de disciplină. Cei mai mulți candidați s-au înscris la examenul de titularizare pentru posturile de educator, învățător, dar și la disciplinele limba și literatura română, educație fizică și sport și limba și literatura engleză. La fel ca în cazul testării naționale sau a bacalaureatului, există reguli stricte și pentru titularizare. Candidații au intrat în sălile de examen până cel târziu la ora 9 și au avut la dispoziție 4 ore pentru a rezolva subiectele. Pentru a fi angajați pe perioadă nedeterminată, candidații trebuie să obțină minim nota 7 la examenul scris de astăzi și tot minim 7 și la proba practică. Primele rezultate vor fi afișate în data de 18 iulie. Candidații nemulțumiți pot depune contestații până 19 iulie, iar rezultatele finale vor fi date în 25 iulie. Mulțumim pentru informații, Andreea!